Bun găsit, dragi prieteni, și bine ați venit la Sens TV. Sunt Sorin Manea și în această seară vă prezint emisiunea Sens Național. Este vorba despre un caleidoscop de știri, de evenimente care vă influențează viețile. Dar haideți să vedem despre ce este vorba. Multe modificări se anunță la asigurările RCA, dar nu știm dacă sunt în interesul asiguratului sau al asigurătorului. Nici ANAF-ul nu stă degeaba și a pus ochii pe tranzacțiile românilor prin procesatorii de plăți gen Western Union, Wise și altele care vor trebui să raporteze tot, adică toți banii. Plini de energie, parlamentarii sunt în an electoral pentru că propun ca polițiștii să scoată radarele din boscheți și să semnaleze corespunzător. Tot pe energie se ceartă și statele Uniunii Europene, care parcă ar vrea să o lase mai moale cu energia regenerabilă, dar să treacă la energia nucleară. Acum, mai în glumă, mai în serios, spionajul rusesc a detonat o informație nucleară, interceptând discuțiile unor generali germani despre războiul din Ucraina. Și iată, Bucureștiul rămâne între cele mai poluate capitale ale lumii. Aerul pe care îl respirăm e mai periculos decât în Kiev sau Sofia. Dar politicienii au tot o atitudine toxică. Nu mai au răbdare cu alegerile, motiv pentru care vor să devanseze și alegerile prezidențiale. Și haide să nu uităm de satul românesc, așa cum am făcut-o și politicienii, și ne aruncăm astăzi o privire asupra satului Negoiu, din județul Hunedoara. Discutăm toate aceste lucruri alături de jurnalistul Mihai Rusu, care este prin apel din Germania și îi mulțumim pentru aceasta. Bună ziua, domnul Rusu! Vă salut, salutări din München. Și alături de mine în platou se află analistul financiar Gicu Firu. Vă salut, mulțumesc. Haideți să le luăm pe rând și să vă propun primul subiect. Primul subiect este legat despre polițele RCA. Haideți să vedem următorul material în care ASF propune ca persoana respectivă care este îndreptățită să poată plăti o răscumpărare, adică o taxă în plus, pentru a nu crește prețul poliței. Clasa de bonus-malus și istoricul nu se va modifica. Pe de altă parte, sistemul acesta are acum un singur criteriu, dacă un șofer provoacă un accident sau nu. Autoritățile vor să se ia mai multe lucruri în considerare, astfel că pentru unii ar putea și să crească considerabil prețul poliței. O altă noutate, se va putea suspenda pentru o perioadă polița RCA. Dacă cineva folosește doar sezonier mașina, va putea cere firmei de asigurare să suspende polița cu 5 zile înainte. Se poate pentru cel puțin o lună, iar perioada maximă nu poate fi mai mare decât perioada rămasă din poliță. Pe de altă parte, firmele de asigurare vor fi obligate să accepte plata în rate chiar și lunare, nu doar trimestriale sau semestriale. Dar haideți să luăm punctual cele 10 schimbări anunțate. 1. Suspendarea poliței RCA. 2. Plata în rate lunare. 3. Certificate de daunalitate. 4. Regie proprie. 5. Montarea camerelor video în trafic. 6. Contravenții mai mari. 7. Criterii noi pentru sistemul bonus-malus. 8. Răscumpărarea. 9. Franciza. Și 10. Ghidul de conduită. Haideți să discutăm despre aceste lucruri. Îl invit pentru prima dată să ia cuvântul pe prietenul nostru Gicu Firu, care este chiar un cunoscător al domeniului, activ în mulți ani în această zonă. Gicu, ia spune-ne un pic ce vrea de fapt ASF-ul cu aceste modificări la legea RCA-ului. ASF-ul vrea să pună ordine într-un sistem care într-o perioadă a fost destul de neglijat, motiv pentru care în România s-au înregistrat mai multe falimente ale societăților de asigurare și să pună cumva pe picior de egalitate asigurații cu asigurători. Am auzit, am văzut că e posibil să fie modificări în avantajul uneia sau alteia din părți, în cazul în care părțile despre care vorbim sunt fie asigurătorii, fie asigurații, dar cred că până la urmă asigurații vor fi cei care vor ieși în avantaj. De ce spun asta? Pentru că vorbim de riscuri care sunt gestionate de o terță parte, în cazul de față asigurătorii, și de beneficiarii, să spunem, poliților de asigurare, care sunt cei păgubiți. Până la urmă, cam așa stau lucrurile. Haideți să facem un schimb de discuții, pentru că alături de noi este domnul Mihai Rusu, pe care aș vrea să-l întreb, știind că domnul Rusu este în Germania. Domnul Rusu, care este sistemul acesta de RCA în Germania? Pentru că sunt multe țări în care, de fapt, persoana fizică plătește asigurarea, astfel că greutatea este în spatele conducătorului auto, ci nu a mașinii în sine. Sistemul european sau occidental de
100 de ani este la fel. Deci, în primul rând, asiguratul plătește lunar taxele. Dacă este șofer și are un accident și accidentul este grav, carnetul este suspendat, cu suspendarea carnetului el nu poate să mai conducă vehiculul, automat își cere întreruperea asigurării. Deci, în exemplu care l-ați dat, situația este foarte simplă. La asigurările sociale, de exemplu, sănătate, pensie suplimentară, atunci toate aceste taxe se plătesc lună de lună, așa este legea, nu pot fi întrerupte și nu poate fi obligat după aceea asiguratorul, după o perioadă, să plătească mai mult, pentru că îi crește taxa. Taxa este calculată în contractul în care îl semnează inițial, știe câți bani are de plătit, că e asigurare de sănătate, că e asigurare de piață până la 65 de ani. Deci, cu suspendarea temporară cresc taxele, acela care pierde este asiguratorul. Și nici nu cred că societățile de asigurare, cel puțin occidentale, vor recurge la o asemenea metodă pentru că nu vor avea clienți. Pachetul de produse ale asigurărilor sunt de acea natură făcute încât să fie plătibile. Adică situația să fie win-win. Câștigă asigurarea, câștigă și asiguratul. Spune-ne un pic, te rog frumos, în detaliu. De ce au ajuns ei la concluzia că ar trebui făcute modificările astea? Lăsând totuși în urmă istoricul acestor falimente celebre în care mulți oameni au rămas păgubiți, adică așteaptă încă să judecă în instanță să-și poată lua prejudiciile înapoi, că unii au rămas cu prejudiciu în urma afectării în accidente a mașinilor. Dacă ne referim la RCA, acolo e treaba simplă, fondul de garantare este cel care plătește prejudiciu. Mai devreme sau mai târziu, asta e altă problemă, dar nu sunt în instanțe oamenii ca să-și recupereze banii de la autorii accidentului, adică de la cei vinovați. În ce privește cine e în avantaj, hai să le luăm pe rând. Dacă plătim asigurarea în loc de anual, trimestrial, semestrial, adică în rate, să le spunem așa, trebuie să ne gândim că plata în rate are un cost. Pentru că polița este subscrisă anual la o sumă asigurată foarte mare. Asta înseamnă că răspunderea asigurătorului este de 7 milioane de euro sau echivalentul 7 milioane de euro. Prin urmare, a plăti în rate este un cost, pentru că procesatorii de plăți au comisiuni, pentru că până la urmă băncile au comisiuni și nu are cum să nu se reflecte asta în preț. Deci dacă plătim fracționat, atunci plătim cu siguranță mai mult. În ce privește suspendarea, din câte știu, suspendarea funcționează doar dacă mașina nu se află pe domeniul public. Asta înseamnă că trebuie să fie în curtea proprie sau în garaj. Păi da, dar atâta timp cât nu te identifică în trafic și cât nu ești pus în mișcare, domeniul public se poate considera orice. Dar sunt multe mașini care sunt de mult timp avariate, dar în continuare trebuie să plătești polița asta, e valabilă. Eu pot să mă duc să suspend, de exemplu, polița când vreau. Da, dar mașina trebuie să stea parcată fie în garaj, fie în curte. Domnul Rusu, sunteți conducător auto? Da, sigur că da. Ați avut vreodată vreun eveniment în Germania? Cum se soluționează o situație de accident în Germania comparativ cu România? În România ați auzit despre răsunătoarele falimente în care oamenii au ajuns să fie despăgubiți de Fondul Național de Garantare pentru că acele companii au luat banii și au dispărut. Deci, în Germania, ca și în Franța, ca și în Italia, dar vorbim de Republica Federală, situația este așa. Fiecare conducător auto este obligat să se asigure, e lege. Deci nu poate să meargă cu mașina neasigurată. Asta e prima chestiune. A doua chestiune, mașina trebuie asigurată. E tot lege. Deci nu poate să meargă cu permis de conducere și cu o mașină neasigurată. În situația în care se întâmplă un accident, atunci vine poliția care stabilește vinovatul. Vinovatul plătește victimei banii de care are nevoie. În situația în care un conducător auto este prins sub influența alcoolului, atunci nu se mai pune problema. Eu am avut o asemenea chestiune, am primit interdicție 11 luni și a trebuit să plătesc vreo 11.000 de mărci, era vorba cu mărci vest-germane, deci când e vorba de accidente, poliție, nu te joci. Sunt legi, le-ai încălcat pe proprie răspundere, suporți rigorile.
Vreau să vă spun că am fost la poliție, era ora 3, 3 jumate dimineața, veneam dintr-un restaurant și am fost condus la poliție de polițist cu pistolul încărcat. Deci este o situație să nu ajungi la poliție datorită încălcării regulilor de circulație. Acum e o altă problemă, au apărut drogurile și foarte mulți, mai ales puști tineri, merg cu automobilul sub influența drogurilor. Deci situațiile sunt de așa natură încât legea e clară, poliția nu se joacă, asiguratorul imediat intră pe fir, în momentul în care e de vină nu te poate ajuta cu nimica, avocatul, dacă cumva e o asigurare, o poliță de asigurare cu un avocat în procese de circulație, avocatul spune clar, cum mi-a spus și mie, n-ai nicio șansă, spune că ai greșit, cere scuze, plătește-ți, rămâi cu suspendarea, după care revii din nou în circulație. Deci este o lecție de viață, o lecție de morală, o lecție financiară pe care foarte mulți nu o mai repetă. Domnul Rusu, haideți să trecem la următorul subiect, pentru că e o lecție financiară. O să-mi doresc să ascult și eu și colegii noștri, probabil și toți românii, să vadă care este lecția financiară din Germania în ceea ce privește relația cu direcțiile financiare sau cu finanțele, nu știu cum se numește ANAF-ul la ei. Pentru că, uitați următorul material, în care serviciile de plată vor fi obligate de stat să raporteze la fisc banii trimiși în țară sau din țară. Președintele Klaus Iohannis a promulgat luni legea care aduce modificări la codul fiscal și care prevede, printre altele, instituirea unor obligații pentru prestatorii de servicii de plată, precum și posibilitatea de ajustare a bazei de impozitare a TVA pentru reducerile de preț acordate ulterior livrării de bunuri sau prestări de servicii și în situațiile în care acestea nu sunt acordate direct clienților. Gicu, ia spune-ne un pic, cum ți se pare asta că statul, orice face, măsurile se îndreaptă către cetățeni? Acum, bineînțeles că vizați vor fi cel mai mult românii care sunt în străinătate și care trimit bani în țară prin aceste servicii. Românii între ei au aceste mecanisme de transfer prin bănci, sunt destul de la vedere, nu vor fi cei mai loviți. Dar cu această măsură, mie mi se pare ca public țintă orientat direct către românii din diaspora. Înțeleg îngrijorarea, aș duce puțin discuția într-un registru mai larg. Și anume, de ce statul își recapătă, ca să spunem așa, năravurile pe care le-a avut în România înainte de 1989? Cred că asta e întrebarea care ar trebui să ne răspundem noi înșine, pentru că noi suntem cei care îi permitem. Ca să lămurim situația asta, dacă toată lumea, că sunt expați, adică români care sunt în străinătate sau că sunt români, sunt bănuiți de acte de crime financiare sau nereguli financiare, înseamnă că nu suntem în paradigma unui stat funcțional. Noi suntem cetățeni care ne plătim taxele, impozitele, accizele și tot ce trebuie la stat și nu putem să fim amestecați cu infractorii care, în mod normal, acționează organizat sau, mă rog, fiecare pe cont propriu, dar o lege a bunului simț, dar și a bunei guvernări, ne spune că nu dai o lege pentru un comportament izolat ca să funcționeze pentru toată lumea. De-aia există poliție, de-aia există ANAF să identifice pe cei care produc crime financiare și să ne scutească pe noi ceilalți de ochiul lui Sauron, nu știu cum să-i spun, această supraveghere care aduce, cum să spun, ajunge la paranoia. Domnul Mihai Rusu, vreau să reiterez întrebarea. Cum să interpretăm această disperare a ANAF-ului de a verifica aproape orice și de a aduce bani de la buget, dar în special către zona asta de public în afara afacerilor, în special de la cetățeni? Și mai puțin de la, de exemplu, citeam de ună zi, zilele trecute, o informație potrivit căreia societățile de stat au datorii la bugetele de stat aproape 20 de miliarde de euro. Da, în primul rând trebuie să vă spun că datoria României este de 200 de miliarde de euro. La aceste 200 de miliarde trebuie să mai punem și dobânzile, cum au fost luate creditele. Creditele europene au dobândă 1%, cred că mă va confirma onoratul dumneavoastră invitat, iar celelalte credite care sunt luate de la bănci din străinătate sunt mai mari, 7, 8%, 9%. Acum, de referitor la aceste servicii de plată, vreau să vă spun că această acțiune
se încadrează în directiva europeană a Comisiei Europene împotriva spălării banilor. Să știți, când mi-am vândut casa în București, am fost imediat interpelat și aici la München de unde au venit banii, că am transferat banii din contul din București în contul din München. Și am fost întrebat imediat de bancă, banca a fost controlată de fisc, de unde are rusul suma X care a venit din București. Eu n-am pus banii cu dobândă, că atunci produceam bani și trebuia să plătesc impozit. Deci am lăsat așa cum au fost și am spus, eu vânzare în București. Când am venit cu bani, când am făcut un transfer de bani din München în București ca să cumpăr această casă, am fost întrebat la banca din București și am semnat contractul de unde am banii. Și am spus că banii sunt din veniturile mele, sunt din economiile mele. Deci este o întreagă campanie împotriva celor care vin și spală banii. Și să știți că în România se spală foarte mulți bani. Se spală foarte mulți bani, dar eu mă uit așa puțin din perspectiva românului care muncește în străinătate de 20 de ani și care a plecat din România de rău, n-a plecat de bine și încearcă să trimită niște bani familiei, încearcă să-și facă un rost. Probabil că mulți dintre ei plătesc selectiv. Da, e foarte simplă. Da, e foarte simplă. El în momentul în care completează suma de bani pe care o trimite, atunci spune băncii: dom'le, am banii din economiile mele, din salariile mele, atâta tot. A semnat și banii au plecat spre România. Cu câteva zile în urmă am văzut o informație potrivit căreia o doamnă din Gorj, am impresia, a fost interpelată de inspectorii ANAF pentru că nu a declarat venituri de vreo 20.000 de euro prin străinătate. Deci cred că cam aici și-ar dori să vină ANAF-ul pentru a putea corela informațiile din baza integrată a Uniunii Europene privind banii transferați de românii care muncesc în străinătate și nu declară veniturile în România. Sunt două lucruri distincte. Una este generarea unui venit, să vedem dacă sursa care a generat venitul respectiv este o sursă licită, și alta este trimiterea de sume relativ mici de la o persoană fizică la o persoană fizică. Dacă ne referim la primul aspect, da, e firesc să vrei să știi de unde vin banii. Dar dacă eu trimit 200 sau 100 de euro printr-un sistem de plată alternativ, nu prin sistem bancar, nu văd de ce ar trebui să dau cu subsemnatul să spun de unde vin banii respectiv și ce fac cu ei. Adică eu cred că e un pic mai mult decât e necesar pentru prevenirea spălării banilor și finanțarea terorismului. Eu cred că suntem prezumați cetățeni obișnuiți în calitate de, nu știu, teroriști interni sau... Mi-e greu să înțeleg care este rațiunea. Domnul Rusu. Domnul Rusu, mă auziți? Să știți că această chestiune mă face să zâmbesc. Pe bine, doamne, fiscul se interesează de 20.000 de euro, dar ce se întâmplă cu transferurile de milioane, de zeci, de sute de milioane ale companiilor din România care sunt offshore și scot profitul din România? Păi noi ne interesăm de peanuts sau ne interesăm de cei mari și profitul este neimpozitat. Și unde apare? Se duce în Cipru, se duce în Malta, se duce în insule Virgine și în altă parte. Și aici sunt toți oamenii bogați pe care îi vedeți în capital, în top, nu știu cât, sunt cu offshore-uri. Păi noi, ce face fiscul român? Discriminează cetățenii săraci de cetățenii bogați, care acei bogați se pot proteja, cetățenii normali sau săraci nu se pot proteja. Deci e strigător ce se întâmplă din acest punct de vedere. Aș mai completa ceea ce a spus, ceea ce foarte bine ați subliniat, și cu cazul domnului Cherecheș, fostul primar de la Baia Mare, care a fost găsit cu o geantă cu vreo 1.000.000 de euro pe autostradă prin Germania sau prin Austria, nu știu pe unde a fugit de asta. Nu, în Germania. A fost găsit aici când a fost arestat aici, în München. Din München a început urmărirea finală, pentru că el a fost urmărit de prin Ungaria, Austria. Și când a fost prins la Augsburg, la 69 de kilometri de aici de München, de unde vă relatez, i-au găsit în mașină geanta cu 1.000.000. Și s-au întrebat polițiștii cum e posibil să vină unul cu 1.000.000 de euro
pe o distanță de 1000-1100 de kilometri. Deci, iată unde sunt evaziunile fiscale. Haideți să facem odată în locul fiscului, facem noi, lucrăm în locul fiscului și luăm primarii, președinții de consilii județene, luăm administrația publică locală, să întrebăm de unde aveți, dom'le, 2-3 case. Una de vacanță, una de vară, una de iarnă, 3 mașini și câștigați 1500 de euro pe lună. Aici sunt întrebările la care trebuie să răspundă autoritățile. Da, autoritățile, mai ales în an electoral, au niște răspunsuri foarte, foarte selective la aceste întrebări, adică pur și simplu ignoră jurnaliști, public și, din păcate, oamenii se duc în continuare la vot sau cei care nu sunt interesați nu votează. Domnul Rusu, o să vă rog să țineți puțin camera mai într-o parte, să vă vedem mai bine. Da, stimate moderator, o singură chestiune vreau să reanunț. Păi e posibil ca un primar să se ducă la electorii lui și să le spună că va schimba partidul, că se duce în altă parte? Ați mai auzit altceva? Numai în România se întâmplă așa ceva. În România este țara tuturor posibilităților, este no man's land din Europa, domnul Rusu. Țineți puțin telefonul orientat în sens invers să vă vedem mai bine, așa este din ce în ce mai bine, încă puțin să vă vedem corect, să vă vadă românii, să știe cine vorbește alături de noi. Până când orientăm puțin telefonul, haideți să ne orientăm puțin spre următorul material, pentru că este de foarte mare interes, mai ales pentru conducătorii auto. Se întâmplă câteva modificări la circulația rutieră. Au fost adoptate tacit în Senat. Radarele vor fi semnalate, detectoarele de radar sunt permise. Senatul a aprobat tacit luni o propunere legislativă de modificare a ordonanței de urgență 195/2002 privind circulația pe drumurile publice, prin care amplasarea radarelor pentru măsurarea vitezei participanților la trafic va trebui semnalată din timp conducătorilor auto, fie prin panouri, fie prin mass media. Proiectul de act normativ propune creșterea numărului de ore de instruire practică de la minimum 30 la cel puțin 45 de ore, iar examenul pentru obținerea permisului se poate realiza și de către examinatori, persoane fizice atestate de către autoritatea competentă. Conducătorii cu vârsta de până la 21 de ani, precum și cei care au experiență de conducere mai mică de un an pentru categoria de vehicule B, le este interzis să conducă vehicule care depășesc 100 de cai putere, respectiv 75 de kW în cazul vehiculelor rutiere. Iată, o lege prin care practic, poliția rutieră, ceea ce ne interesează cel mai mult pe toți cei care avem deja permis de conducere, nu mai poate să stea așa ascunsă prin tot felul de cotloane, prin boscheți și să pună radarul pe unde au ei chef și să dea drumul la bodycam când au ei chef și să facă anumite lucruri. Trebuie să informeze vizibil prin panouri și prin mass media. Ce-i drept că asta prin mass media nu am înțeles-o foarte bine, dar hai să vedem un pic, Gicu, cum ți se pare acest proiect legislativ care a trecut de Senat, va trebui să intre în dezbatere la Camera Deputaților pentru noi șoferii. Nu știu ce se va întâmpla cu aparatele radar de tip pistol, cele care se țin în mână. Nu cred că pe acelea le vor putea semnaliza, că până la urmă sunt mobile. Asta una la mână. Doi la mână mi se pare Păi să pună un indicator rutier, de exemplu, din acelea cum sunt, atenție, control radar pe o anumită distanță pe care și-o doresc ei. Așa e, numai că dacă ar face asta, ar anula rațiunea de a exista. Păi eu cred că rațiunea poliției rutiere, în primul rând, este aceea de a preveni. Apoi de a sancționa pe cei care nu se supun regulilor. Absolut. Și atunci trebuie să ne uităm puțin la două lucruri, dacă îmi permiți, Sorin. Modelul de educație din România este bazat pe reprimare. Cu alte cuvinte, la școală, profesorul urmără să vadă ce nu știi. Unde ai greșit. Asta se întâmplă și la poliție în infracțiunile sau contravențiile rutiere. E acolo ca să vadă unde greșești, nu ca să prevină. Eu cred că e un lucru foarte bun, pentru că în felul ăsta putem preveni, știind că este o porțiune unde s-au înregistrat, istoric vorbind, accidente și atunci ai panou, lași, iei piciorul de pe accelerație, mergi într-un regim normal de viteză și atunci, pe porțiunile respective, ne așteptăm ca accidentele să nu se mai petreacă. Asta e un lucru. Al doilea lucru, că ar trebui să ne uităm puțin câte centuri de ocolire a orașelor și a satelor avem în România.
Cred că dacă ne raportăm la alte țări din Europa, nici măcar din Uniunea Europeană, cred că avem cele mai puține centuri. Asta înseamnă că dacă am de făcut un drum de 400-500 de kilometri, voi trece invariabil prin foarte multe localități și foarte multe orașe. Asta îmi reduce, evident, viteza de deplasare, dar îmi crește apoi tendința de a apăsa pe accelerație când prin zona din afara orașului. Domnul Rusu. Sunt două lucruri care se bat cap în cap. Domnul Rusu, sunteți alături de noi? Da, sigur că da. Haideți să vă vedem puțin mai bine în cameră. Rotiți un pic camera mai spre stânga. Așa e, perfect. Începem să vă vedem în altă lumină. Domnul Rusu, noi discutăm acum despre faptul că în România, în sfârșit, poliția nu va mai sta prin boscheți cu radar, nu se vor mai pune radare din alea capcană pe care să nu le știe nimeni și să te trezești acasă cu amenzi de nu le plătești din 5 salarii. Cum este sistemul în Germania? Se semnalizează aceste radare sau te prind unde te găsesc și îți dau amendă de aia, cum v-ați luat dumneavoastră, de 11.000 de mărci? Da, situația în Germania este așa, și în Austria și în general în Occident, există semnale preavertizoare pentru care ne anunță că urmează radarul. Deci automat lumea, dacă merge prea repede, apasă pe frână și reduce viteza. Pe de o parte este pentru respectarea legii, pe de altă parte este pentru preîntâmpinarea unor accidente. Până acum și în Germania poliția mergea cu pistolul, se ascundea în boscheți. Am primit acum vreo 7-8 săptămâni o amendă din asta într-o zonă de 30, am mers cu 33 de km pe oră și am plătit 30 de euro amendă. Deci, iertați-mă, vă rog, că deja devine... școli, cămine, instituții în centru sunt semnale preavertizoare. La austrieci, pe autostradă, acolo sunt polițiști cu pistolul. Pentru că nu pot controla când treci. În Austria viteza pe autostradă e 130 de km pe oră. Deci dacă ai mers cu peste ochiul polițistului, e destul de versat și de școlit. Și atunci el pune pistolul în folosință și face o fotografie. Ce arată? Pe de o parte numărul de la mașină, pe de altă parte figura șoferului, și în al treilea rând se vede dacă are centura de siguranță sau nu. Nu are centură de siguranță, atunci amenda este mult mai mare datorită depășirii vitezei plus nerespectării siguranței circulației. Deci iată care sunt toate elementele din acest cocktail. Dar una peste alta, și aici vorbim despre o directivă europeană în cadrul circulației de protecție. În primul rând de autoprotecție și după aceea de protecție pentru ceilalți participanți în circulație sau că iar pietoni, pentru că și aici sunt accidente înfiorătoare. Domnul Rusu, da, am și eu curiozitate așa, că noi suntem mai destinși, mai relaxați, nu suntem prea pe ură așa, noi suntem pozitivi. Care era viteza limită acolo unde circulați cu 33 și ați luat amendă și cât era amenda? Să trecem la cifre un pic. Deci este o stradă laterală sau colaterală care e destul de strâmtă și eu am mers, eram puțin în grabă, din spatele unui copac am văzut pistolul, dar când am frânat aveam 33 de km pe oră. Și mi-a trimis poliția o scrisoare, m-a anunțat că am depășit viteza, dacă am amenda și dacă am ceva de comentat să scriu și să trimit scrisoarea. Am scris, bineînțeles, am trimis scrisoarea și mi-a venit după aceea, după câteva săptămâni, amendă de vreo 30 de euro, dacă nu mă înșel, 30-33 de euro. Deci la 3 km depășire de la 30, deci punem 10 euro pe kilometru. În situația ipotetică în care noi suntem prin Germania, ce ar trebui să scriu poliției germane ca să scap și eu cu 30 de euro? Că am fost în Italia și am luat 200, tot pentru o situație similară. Păi, din politețe, poliția germană, nu știu cum procedează poliția italiană, poliția rutieră, din politețe, poliția germană apelează și la părerea celui care este acuzat sau, mă rog, în Italia nu știu cum, dar decizia este tot a poliției, pentru că poliția îți trimite o nouă scrisoare și spune conform codului rutier articolul 1 sub punctul 2, dumneavoastră ați depășit, la depășirea dumneavoastră amenda este, în cazul meu, 33 de euro
și cu asta poți să faci contestație, te duci în justiție, dar pierzi și plătești și avocatul. Haideți să trecem la următorul subiect și să vorbim puțin mai mult despre ce se mai întâmplă prin Uniunea Europeană, pentru că sunt alegeri anul ăsta pentru Parlamentul European și iată că ministrii de energie au discutat, în special ministrii, dar statele membre UE au arătat că sunt divizate în politica din domeniul energiei nucleare. O parte condusă de Franța, promovând tehnologia, iar o alta condusă de Austria și Germania, făcând în schimb presiuni pentru prioritizarea resurselor de energie regenerabilă. Înaintea reuniunii de luni a ministrilor europene a energiei a avut loc întâlnirea celor două grupări rivale pentru a stabili cum își vor arăta sprijinul pentru tehnologia energetică preferată. Grupul de 13 țări condus de Franța, care este în favoarea energiei nucleare, a cerut politici Uniunii Europene mai puternice în privința acestui tip de energie și a susținut că recentele progrese înregistrate în negocierile cu Bruxelles privind recunoașterea importanței energiei nucleare în mixul energetic trebuie transformate în proiecte concrete și în finanțare. Comunicatul a fost semnat de Bulgaria, Croația, Republica Cehă, Finlanda, Franța, Ungaria, țările de jos, Polonia, România, Slovacia, Slovenia și Suedia. Italia a participat la întâlnire, dar nu a semnat comunicatul. Hai să vorbim puțin, domnul Gicu Firu, despre această politică care este în trend în momentul de față în Uniunea Europeană privind energiile astea regenerabile. Dar vedem că, pe de o parte, Europa se concentrează foarte mult, adică până la asuprirea populației pe energii regenerabile, în timp ce cealaltă parte a lumii, să spunem între ghilimele, puțin iliberală, China, India, Brazilia, Rusia, se orientează mai mult către politica energetică bazată în special pe combustibili fosili. Cum interpretezi în momentul de față acest moment de răscruce? Pentru că este o decizie la nivelul UE care pune niște tabere cap la cap. Taberele sunt, din punctul meu de vedere, debalansate, adică grupul de țări condus, să zicem, de Franța, este mai mare decât cel reprezentant de Austria și Germania și ăsta e un lucru bun. Acum, de ce țările mai anterior menționate, respectiv China, India, Rusia, folosesc energie ieftină? Pentru că au un plan. Adică fiecare țară vrea să obțină rezultate, să aibă o economie din ce în ce mai mare și cetățeni din ce în ce mai prosperi. Dacă ne uităm pe prognoze, India va depăși până în 2050 economia SUA. Ai energie ieftină, ai economie performantă. Ne uităm la Germania înainte de războiul din Ucraina, înainte de aruncarea în aer a bine, dar ce se întâmplă la nivelul Uniunii Europene? Pentru că, iată, ei nu se mai înțeleg. Până acum erau la unison toți pe energii regenerabile. Au început niște politici agresive la nivelul Uniunii Europene. S-au pompat o grămadă de bani. Acum, dintr-o dată, pare că au tras frâna și au zis, bă, băieți, parcă nu e ok să mai mergem atât de în direcția asta. Hai să vedem cum facem. Filozofic vorbind, am putea spune că e o diferență între obiectiv și realitate. Realitatea a demonstrat că tipul de energie preferat, așa numită energie verde, eoliană și bateriilor solare nu funcționează sau cel puțin nu poate să producă la nivelul consumului. Ăsta e și motivul pentru care multe dintre fabricile din Germania au migrat în China și mai curând în SUA, unde nu există nici birocrația cum este în Uniunea Europeană și nici politicile de mediu încă așa cum sunt în Europa. Și atunci stai să te gândești. Acum am rezultate, am văzut unde duce tipul ăsta de politică și atunci e cazul să reevaluez. Motiv pentru care vorbim de această disensiune, deși cred că se va ajunge la un acord între țările conduse, să spunem, de Franța și Germania cu Austria. Domnul Rusu, sunteți alături de noi. Iată o problemă care creează discordie în Uniunea Europeană.
energiile, să fie regenerabile sau să fie nucleare? Ce fel de energii? Ce se întâmplă? Totul începe de la Bruxelles, de la Comisia Europeană, care acum vreo câțiva ani de zile a decis acel Green Deal, sub presiunea verzilor. Între timp, Partidul Verzilor din Germania și din Austria, că nu întâmplător sunt contra, au ajuns la guvernare. Și atunci trebuie să respecte pentru electorii lor promisiunile făcute. Numai că a venit criza energetică, pe care nimeni nu o anticipa. Și această criză energetică a schimbat dintr-o dată chiar și gândirea verzilor, care acum sunt de acord să preia energie din centrale atomice. Numai că în Germania centralele atomice au fost închise. Dar spun specialiștii că ele pot fi redeschise și pot fi refolosite câteva luni până când totul se pune în regulă. Dar nu este chiar atât de ușor să schimbe acum. Între timp, marile concerne producătoare de automobile și-au schimbat liniile de producție și vor ca până în 2035 totul să fie, toate mașinile care ies, mai ales din Germania țară producătoare de automobile, să fie cu baterie, adică cu motor electric. Întrebarea însă care au pus-o specialiștii, mai ales acum cu ocazia protestului agricultorilor, este următoarea. Vor fi și tractoarele cu baterie. Deci vor fi prețuri înfiorătoare. Și atunci toată această nebunie cu Green Deal-ul s-a văzut acum când au intervenit niște factori care acum 3 ani de zile nu erau de anticipat, astăzi sunt pe piață. Astăzi produc mari dureri populației, pentru că toată lumea se plânge și în Germania și în Austria de creșterea prețului benzinei, de creșterea curentului electric. Verzii o țin pe lor, între timp au lăsat-o puțin mai moale, că și electorii lor suferă, tot așa plătesc bani foarte mulți. Energia eoliană nu poate să fie produsă oriunde. Există la Marea Nordului, în nordul Germaniei, acolo câteva zone care produc energie, dar insuficientă energie ca să asigure un consum pentru toată Germania. Deci așa trebuie să ne explicăm. Iată, în Franța, verzii n-au nicio șansă. În țările est-europene, sud-est-europene, verzii n-au nicio șansă. Acum să știți că eu nu sunt un suporter al verzilor, dar pe undeva îi înțeleg. Și i-am înțeles acum vreo 20 de ani când mergeam pe autostradă în München-Nürnberg. Sunt 179 de kilometri, numai verdeață, numai pomi. Și m-am uitat întâmplător la coroanele pomilor și am văzut că coroanele sunt deja terminate. Și atunci mi-am dat seama ce vorbesc acești verzi de vreo 30-40 de ani, dar de aici până acolo, ca să schimbe acum toată economia și toată industria, este o mare problemă. Acum intervine o altă chestiune, finanțarea acestor noi linii de producție. Una peste alta, Green Deal-ul a produs Germaniei niște credite de vreo câteva miliarde de euro pe care le plătește populația. Iar ultima propoziție care vă spun, în bugetul pe care l-a avut guvernul actual, care e o coaliție social-democrată liberală cu verzii, au luat niște bani dintr-un fond care trebuia dintr-un credit și l-au trecut în bugetul anului 2024. E vorba de 60 de miliarde. Acum, opoziția, creștini-democrații au dat în judecată la Curtea Constituțională, au câștigat și guvernul Germaniei a rămas cu un minus de 60 de miliarde, drept pentru care trebuie să facă economii formidabile. Ce vreau să vă spun aici? Vedeți că nu există. Și la Berlin se procedează și se gândește ca să faci un mix slalom, așa, în managementul guvernamental. Domnul Gicu Firu, ia spuneți, ați vrut să aveți o luare de poziție în această privință, legat de ce a spus domnul Rusu sau de subiect în general? De subiect în general, da, o remarcă la ce spunea domnul Rusu, că spune bine ce spune și are perfectă dreptate, dar aș vrea să fac o remarcă, sau poate, adică nu mă ofer să spun direct că suntem între prieteni, o ironie la adresa verzilor. De ce? Pentru că dacă te uiți pe documentele pe care le pregătesc, ei vor să îngroape copaci, să-i taie și să-i îngroape, pentru că pe termen lung produc carbon. E beznăminții, de adevărat. Asta una la mână. Doi la mână, sunt încrezător că lucrurile nu vor sta chiar atât de rău, pentru că, iată, cine s-ar mai fi așteptat ca la turnul Severin să se redeschidă combinatul de apă grea,
pentru că mulți ani a intrat în faliment pentru că producea pe stoc, acum e nevoie de apă grea, prin urmare sunt încrezător că centralele nucleare vor lucra la o capacitate mare. Domnul Mihai Rusu, nu pot să nu vă întreb despre faptul că Germania a fost printre primele țări din Europeană care a declarat că va declanșa redeschiderea minelor de cărbuni. Exact. Păi cred că a și făcut-o. Păi da, uitați ce se întâmplă odată cu războiul din Ucraina, din 24 februarie 2022, s-a schimbat toată situația economică sau energetică din Occident. O Germanie care este producătoare, Germania nu are resurse, ea trebuie să importe, dar Germania are o industrie formidabilă, dominată de industria automobilistică. Și atunci, fără energie, atunci dispar concernele, dispar locurile de muncă, dispar angajații, dispar banii care se iau de la aceste concerne. Deci este vorba, colectarea fiscală în Germania adună vreo 900 de miliarde de euro, aproape 1 miliard. Deci la PIB-ul e 4 bilioane. Deci vă dați seama ce catastrofă ar fi. Și atunci, ca să revin și la Green Deal, și la redeschiderea centralelor atomice, și la redeschiderea minelor, energia este o chestiune de siguranță națională în Germania. Și cu aceasta cred că am spus totul. Domnul Rusu, pentru că ați vorbit de siguranță națională în Germania, o să trec la un subiect care este pe agenda tuturor publicațiilor și tuturor televiziunilor din lumea asta în momentul de față. Este vorba despre președintele Comisiei Parlamentare de Control a Bundestagului, Constantin von Notz, care solicită clarificări cu privire la informațiile despre presupusa interceptare de către Rusia a unor discuții între mai mulți dintre ofițerii săi privind livrările de arme către Ucraina. Ministerul German al Apărării a declarat sâmbătă, 2 martie, că verifică dacă o videoconferință confidențială despre războiul din Ucraina a fost interceptată de Moscova, după ce o înregistrare a fost postată pe rețelele de socializare ruse. Cancelarul german Olaf Scholz a exclus din nou luni, 4 martie, posibilitatea de a înarma Ucraina cu rachete cu rază lungă Taurus, dacă este nevoie de implicarea militarilor germani pentru a ajuta la operarea lor, transmite agenția Reuters. Citez: nu poți să livrezi un sistem de armament care are o rază foarte lungă de acțiune și să nu te gândești cum poate avea loc controlul asupra acestui sistem de armament, a afirmat Scholz. Pe de altă parte, Germania a rezistat până acum presiunilor de a trimite în Ucraina rachete Taurus cu rază de acțiune de 500 de kilometri, de teama de a nu fi trasă într-o confruntare directă cu Rusia. Deci, domnul Rusu, cum să interpretăm această situație? Pentru că este și foarte multă manipulare, este și foarte mult adevăr, pentru că am văzut înregistrările respective, nu știm cât de reale sunt sau așa. Ce se discută în Germania pe această temă? Haideți să vedem puțin dincolo de granițele noastre. Cât este realitate și cât este o manipulare făcută de Rusia pentru a crea acest pretext că statele NATO se implică activ în războiul din Ucraina. Deci, în primul rând, că nu este speculație, este o certitudine. Asta e prima chestiune. Rusia spionează în continuare și a doua parte, ce spunea cancelarul Scholz despre rachetele Taurus, că nu pot fi programate decât de militarii germani, este un fake news. Aceste ucrainieni care sunt aici instruiți în Germania au învățat foarte repede să umble și cu tancurile și cu avioanele F-16. Deci cancelarul este social-democrat și social-democrații sunt în general pacifiști prin filozofia lor. Dar acum, ce s-a întâmplat la Berlin ca să priceapă toată lumea? Deci, în primul rând, avem un război de dezinformare care este folosit de Vladimir Putin pentru a scinda și Germania și Uniunea Europeană cu hackeri. Vreau să vă reamintesc că a fost atacat Parlamentul german, Cancelaria germană, poșta germană, gări, aeroporturi. Deci tot ce este infrastructură a fost atacată de către hackerii ruși. Acum, ca cei 4 generali din forțele aeriene federale să țină o teleconferință
fără ca dinainte să fie verificată protecția, securitatea legăturilor, este o chestiune superficială de care cei din Marea Britanie, înalții specialiști, râd de nemți. Adică nu se poate ca să ataci un subiect atât de sensibil și să nu ai înainte specialiștii care să-ți testeze. Deci era vorba de o platformă, de un soft care este folosit în toate videoconferințele, inclusiv Banca Europeană Centrală și alte mari instituții american. Cisco este concernul IT care produce și vinde acest soft și iată că întâmplător sau nu, un spion rus, un hacker, trebuie să fie mare specialist, a intrat în această convorbire și culmea că nu a fost observat de aceia care administrau rețeaua că este cineva care ascultă. Și așa el a înregistrat absolut totul, după care a transmis televiziunii Russia Today și tovarășa Simonian i-a prezentat-o lui Gaspadin Putin și de aici a început scandalul. Bineînțeles, nu este manipulare, este acum o dovadă, mai ales că Putin e în campanii electorale, să arate rușilor, vedeți, occidentalii ne spionează, occidentalii vor să ne atace. Deci a făcut din această chestiune un story foarte frumos, de parcă ar fi fost ziarist. Story-ul este de intoxicare, Putin vine din KGB, are talent, a învățat la școală, așa că Germania este pusă într-o situație foarte, foarte delicată. Guvernul german a fost atacat, Serviciul de Informații Externe german a fost hăcuit, contrainformațiile militare civile, contrainformațiile militare, contrainformațiile civile. Toate sunt acum într-o stare de alarmă să vadă ce se întâmplă, cum pot comunica dacă cumva nu sunt ascultați de către ruși. La Berlin sunt la ambasada rusă, sunt vreo 400 de funcționari. Acum ei sunt funcționari diplomatici, dar sunt acoperiți. Acum cât sunt din KGB, cât sunt din serviciul intern, cât sunt din serviciul militar, asta nu știm, dar Berlinul este foarte observat, să spunem, de ruși. Domnul Rusu, l-aș întreba și pe colegul nostru, domnul Gicu Firu, după care revin la dumneavoastră că am o întrebare. Cum ți se pare această breșă de informații în sistemul de comunicare al armatei germane? Eu n-am nici cea mai mică pregătire în sensul ăsta, dar am o opinie. Cel mai important este să ai opinii ziua de azi, că dacă ești puțin atent, suntem conduși de oameni care n-au niciun fel de pregătire în domeniile în care activează, pornind de la miniștri, președinți, etc. Așa că te rog frumos să-ți ascultăm cu mare interes opinia ta. Am o opinie care e bazată pe foarte multă lectură și parcurgere de materiale video de istorie, atât la primul război mondial, cât al doilea război mondial și cât și războiul rece. Și nimic din ce am studiat, și am fost foarte atent, nu mă îndeamnă să cred că meticulozitatea germană dispare dintr-o dată. Faptul că e 100% adevărat că s-a întâmplat lucrul ăsta și a fost planificat, discutat, de generalii germani, e fără dubiu. Dar faptul că a apărut public, nu cred că îi absolvă pe germani de vină. Eu nu cred că e o breșă de securitate, eu cred că este o breșă voită de securitate, în sensul că Germania, așa cum bine a punctat domnul Rusu mai devreme, nu voia să dea rachetele respective către Rusia, gândindu-se la o retaliation din partea Rusiei. Și cum ești mai sigur că poți să întâmpini asta decât să faci public o asemenea discuție? Deci eu nu cred că serviciile secrete germane sunt străine de leak-ul ăsta, de scurgerea asta de informații. Eu cred că a fost o scurgere de informații controlată. E opinia mea și... Domnul Mihai Rusu, revin la dumneavoastră și am așa o curiozitate, că dumneavoastră trăiți în Germania. Cum simțiți cancelarul ăsta, domnul Scholz, cum îl simțiți așa dumneavoastră ca și cetățean german, că eu pot să fiu în afară și să văd doar ceea ce construiesc ei mediatic, dar ca și locuitor al Germaniei, cum îl simțiți pe cancelarul Scholz raportat la doamna Merkel, care a fost înainte? Pentru că mie de aici, așa uitându-mă puțin la televizor, mi se pare foarte stângaci și în luările de opinie pe care le are și în deciziile pe care le ia.
aproape socialist. Această democrată de stânga este una pacifistă. Inclusiv de cele două. Haideți să trecem mai departe, să mai vorbim despre acest subiect până când refacem legătura audio cu domnul Rusu. Domnul Gicufiru, în ce măsură credeți că acest scandal, că e un scandal în toată regula, va afecta următoarele decizii ale NATO? S-au deconspirat privind implicarea în instruirea soldaților ucrainieni, s-au deconspirat în ceea ce privește trimiterea de rachete, adică cum ar fi reținerea de a trimite aceste rachete, pentru că nu știu dacă nu cumva le vine în cap ucrainilor să-i atace pe ruși. Asta e temerea real, ca să traducem ceea ce se discută în media din Germania. Cum implică în momentul de față NATO în toată această chestiune? Ei vorbeau acolo și despre personal al NATO care se află în Ucraina, adică vorbeau niște tâmpenii de te sperii. Păi câtă vreme New York Times a scris că sunt vreo 14 stații CIA în Ucraina imediat după 2014, nu mai putem să credem că e doar o întâmplare ce a apărut acum. Pentru că articolul din New York Times cred că a apărut acum vreo 2 săptămâni. Prin urmare, poate să fie, nu știu, o invitație la masa negocierilor, astfel încât războiul din Ucraina să nu se mai prelungească 1 an, 2, 3, pentru că dacă se întâmplă lucrul ăsta, sigur, eu nu văd niciun câștigător acolo, dar văd foarte mulți perdanți, în special statele din Uniunea Europeană. Și mă duc mai departe și mă gândesc așa, primii care vor fi vizați de această reacție a Germaniei vor fi de această reacție a Rusiei, care vor fi statele din Est. Adică noi suntem acum pur și simplu vizați de orice atac al Rusiei, fiind țară NATO. Sunt două lucruri aici. NATO în sine, ca bloc militar, nu este implicat în războiul din Ucraina, dar a spus-o și Fico, premierul Slovaciei, a spus-o și Macron, dar Macron a spus-o tare, încât l-a auzit toată lumea și cred că și cei care nu sunt pe lumea asta, și anume că ar trebui ca unele țări să trimită trupe la sol în Rusia. Și pentru asta s-a discutat de acorduri bilaterale de securitate între țările membre NATO, dar nu între blocul NATO și Ucraina. Acolo e riscul mare. Țările care vor semna asemenea acorduri bilaterale cu Ucraina e posibil să fie la risc. Mai mult decât atâta nu pot spune, pentru că nu cunosc subiectul în amănunt, dar mi-e teamă că dacă România, că până la urmă suntem români, face o asemenea greșeală, vom fi o țintă. Da, aș relua aceeași întrebare pe care i-am adresat-o domnului Mihai Rusu. Poate că ai urmărit de-a lungul timpului, așa, cum ți se pare cancelarul Germaniei, așa? Mie mi se pare cam amuzant în declarațiile pe care le ia și puțin atipic pentru germani, care, așa cum ai spus și tu, sunt destul de calculați și programatici în ceea ce fac. Măcar comparativ cu doamna Merkel. Comparativ cu doamna Merkel, nu văd unde este beneficiu pentru Germania sub conducerea acestui cancelar. Evident că nu sunt specialist, nu știu cu ce s-au ales germanii, dar cel puțin de aici nu se vede un beneficiu pentru poporul german. Văd că sunt mai săraci, văd că le pleacă capitalul către SUA și către China, văd că SUA nu mai e dispusă să exporte gaz pentru Europa, au înghețat exportul și atunci, sincer să fiu, nu știu cu ce se procopsesc germanii din toată povestea asta. Așa că nu pot să-l compar cu Merkel în niciun chip. Mai văd că are un ministru care a declarat, cred că Annalena Baerbock, sau cum se numește, a declarat că nu prea pune preț pe interesul alegătorului german. Da, este doamna ministru de externe al Germaniei, care
și dânsa, bine, toate atitudinile astea în ce context sunt? Sunt într-un context economic în care Ucraina reprezintă o miză atât de importantă și pentru Germania, sau care să fie contextul ăsta de a se arunca atât de tare și de a avea aceste reacții? Adică sfidezi propriul popor pentru... E foarte ciudat. Eu chiar am făcut o analiză în presa internațională și de conținut, nu numai de cantitate, și am observat un lucru simplu, toată lumea poate să-l vadă: populația Germaniei era mai degrabă anti-americană decât anti-Putin înainte de război. E un fapt. Acum nu văd cu ce ajută situația din Ucraina pe Germania. Văd că în Statele Unite democrații, dar și o mare parte din republicani fac efortul să finanțeze în continuare războiul din Ucraina. Am observat că politicienii americani de frunte spun că e mai economic pentru americani să plătească bani ca să moară ucraineni pentru a omorî cât mai mulți ruși și a schilodi Rusia, dar nu văd pe nicăieri unde este interesul Germaniei. Haideți să vedem dacă am reușit să refacem contactul cu domnul Mihai Rusu. Vă aud foarte bine. Domnul Rusu, reluăm discuția noastră despre această breșă de securitate la nivelul NATO, că nu mai putem vorbi doar despre o breșă de securitate la nivelul generalilor germani. Domnii ăștia nu au o modalitate de comunicare securizată, adică vedem că infractorii în lumea asta liberală au metode foarte bine securizate din moment ce nu-i prinde nimeni de comunicare. Băieții ăștia care fac parte din armata germană, general, nu au avut niște căi de comunicare securizate printr-un protocol al NATO, al statului german? Da, aceasta este întrebarea și de aceea specialiștii din contrainformațiile militare și contrainformațiile civile sunt acum în mare alertă. Și nu întâmplător, Comisia de Apărare din Parlamentul German va invita săptămâna viitoare pe cei în cauză, pe actorii principali, să vină și să se explice. Deci aici nu e o chestiune NATO, este o chestiune pur și simplu din Armata Federală Germană legată de forțele aeriene. Dar vă rămăsesem dator cu cancelarul Scholz, care nu vrea nici în ruptul capului să livreze aceste rachete. Sunt cele mai moderne și sunt rachete care sunt lansate din avioane militare și care după aceea programate și caute ținta și operează, sunt foarte eficiente. Ce nu vrea cancelarul? Cancelarul e frică că ucrainienii vor folosi aceste rachete pe teritoriul rusesc. Aici este toată problema de strategie militară, ca să nu ambaleze Germania și să nu ambaleze NATO. Dar spun experții militari, din ultimele zile sau din totdeauna, Germania și NATO oricum este angrenată în acest război. Pentru că din moment ce livrează armament, ei sunt parte pasivă din acest război. Nu mai e niciun fel de explicație. Așa că nu-l înțeleg pe cancelar, inclusiv cele două partide din coaliție, liberalii și cu verzii. Deci așa trebuie interpretată. Pentru telespectatorii români și telespectatoarele din România, trebuie să le spun sau să le reamintesc că acum câteva zile, în conferința internațională ținută de Putin în sala expoziției de lângă Moscova, a spus foarte clar că dacă vin militari NATO în Ucraina, era vorba după declarația președintelui francez, el atunci este obligat să apeleze la toate strategiile, fie cu arme atomice, fie să recupereze, să reocupe, să recâștige țări din partea Baltică, din Europa de Est și de Sud-Est. Deci noi suntem primii vizați că suntem graniță cu Rusia. Deci, iată, situația pentru România este foarte, foarte delicată. Aseară am văzut un film la televiziunea germană de cum se pregătește armata NATO, trupele NATO, pe tot flancul de est în cazul unei asemenea moment. Deci sunt cu trupe, cu tancuri, cu blindate, cu soldați, cu trupe multinaționale și așa mai departe. Din păcate, armata română nu știu cât de pregătită este, că am citit că are cartușe și gloanțe doar pentru 3 zile, deci este o problemă.
o problemă să vedem dacă vin avioanele F-16, cât durează până piloții să fie pregătiți ca să le poată folosi. Deci să vedem ce se întâmplă la Marea Neagră cu forțele navale. Deci aici planul strategic e destul de larg, complicat. În orice caz, îmi spunea Mircea Joana acum un an de zile, înaintea conferinței de presă de aici de la München pentru securitatea europeană, că România, planul NATO pentru România este foarte clar și România este bine apărată, ca să fiți toți liniștiți. Suntem liniștiți, dar eu sunt puțin așa întrebător și aș mai avea o curiozitate. Sunt liniștit, dar am o curiozitate. Curiozitatea este legată de faptul că totuși mi se pare că Uniunea Europeană trece așa printr-o criză de leadership. Dacă domnul Scholz își permite asemenea ieșiri, dacă domnul Macron își permite asemenea ieșiri, cine mai conduce Europa asta dacă nu Franța și Germania? Păi, din păcate, axa Paris-Berlin, care nu a fost niciodată 100% sigură, apropo de siguranță, de comunicare, întotdeauna apar vanități de o parte și de alta, fie de la Paris, fie de la Berlin. După aceea, la Londra, Marea Britanie, care într-adevăr e cea mai bine înarmată, cel mai bine înarmat stat european, vorbesc european, nu vorbesc din Uniunea Europeană. Iată, sunt o serie întreagă de probleme. Acum este momentul de solidaritate totală. Nu, Macron a spus, după ce cancelarul Scholz a părăsit Palatul Elysee, pentru că a fost în vizită și era în drum spre aeroport, atunci președintele Franței a aruncat această chestiune cu propunere, se gândește la un scenariu ca militari NATO să intre în Ucraina. Aceasta, bineînțeles, l-a provocat pe Putin. Iar la Berlin, imediat cum a aterizat la Berlin, cancelarul a spus nu există militari germani, nu vor intra în Ucraina. Deci vedeți cum e situația. Și aici arbitrul principal este președintele Biden, Casa Albă cu Pentagonul, care încearcă să împace pe cei doi domni și vom vedea, pentru că ultima decizie e la Washington și nici de cum la Berlin și nici de cum în Franța, cu atât mai mult cu cât în Germania sunt încă trupe americane staționate în câteva puncte, printre care și aici în Bavaria. Domnul Rusu, până când trec alea 3 zile și rezistăm noi în caz că, Doamne ferește, ne atacă rușii, pe mulți dintre români îi omoară poluarea. Haideți să vă prezint următorul material, după care discutăm și pe marginea acestui subiect. În top 10 orașe cu poluare mare din Europa, unul este categoric. Se pare că Cracovia din Polonia, particulele fine își fac de cap și polonezii din această zonă au de suferit. China are 3 mari orașe în acest clasament, iar Dubaiul vedem că se află pe locul 7, mult lăudatul Dubai și la acest capitol. București ocupă un generos loc 35 în acest clasament cu un indice de 75, care corespunde unei poluări atmosferice moderate. Dacă este să ne uităm la orașele care stau mai prost decât noi, pe listă regăsim Berlinul, domnul Rusu, care se află pe locul 11, Praga, care ocupă locul 27, capitala Uniunii Europene se află pe poziția 31, iar Varșovia este pe locul 32. În mod surprinzător este că mai bine decât noi stau bulgarii, care se află pe locul 50. Chiar și Kievul are mai puțină poluare decât noi, iar Budapesta este și ea, după România, pe locul 42. Deci, domnul Gicu Firu, trăim în București și trăim destul de agitat, prost, multă poluare, puțin bun simț, se întâmplă tot felul de lucruri și nu se poate schimba nimic. Nu se schimbă nimic, indiferent cine vine politic la conducere. Nici cu poluarea, nu se schimbă nici atitudinea oamenilor în sensul de a folosi mai mult în trafic autobuzele, transportul în comun. E o problemă de educație, dincolo de problema asta administrativă de a rezolva chestiuni ce țin de poluare? Suntem într-o situație complicată, pentru că București e un oraș care se umple în fiecare zi de bucureșteni care nu locuiesc în București. Sunt oameni care locuiesc în comunele care sunt limitrofe Bucureștiului, au joburile în București și vin cu mașina în București. Dacă am avea stații de metro până în Corbeanca, până în Tunar sau eu știu până în Berceni și așa mai departe, am putea spune că da,
putem să rezolvăm problema cu transport. Nu văd o situație prea roză din acest punct de vedere și nici nu cred că principalul factor de poluare sunt mașinile. Cred că dacă ne uităm la Dubai, cred că acolo e vorba de praf. Nu cred că e vorba de alt factor de poluare, iar București e un oraș care are praf, cât nu cred că are niciun alt oraș din Europa. Domnul Rusu, care este situația în Germania? Găsim pe locul 11 Berlinul. Iată, nu ne așteptam la așa ceva, pentru că tocmai ce făceam vorbire despre aceste modificări pe care vor să le facă privind energia regenerabilă, privind măsurile pe care le-au luat verzii. Iată, Berlinul pe locul 11. Se pare că nu ne auzim din nou. Aș vrea să mai discutăm puțin și despre salba asta care se află în jurul Bucureștiului de păduri. În timp, și asta este o chestiune care a afectat aerul din București. Nu știu cine a gândit salba asta de păduri sau le-a moștenit sau cum a fost, dar ele asigurau totuși capitalei o protecție așa față de poluare. În timp, investitorii imobiliari au trecut, au ras, au găsit diverse metode prin care au ras toate aceste păduri. Dar ce să vezi, nu s-a mai împădurit absolut nimic. Adică noi, din nou, nu vreau să fiu politicianist, populist, dar am înțeles, se construiește un bloc aici, se rade 1 hectar, dar haideți să plantăm 10 hectare. Cred că una din marile surse de rele în România este legată de legea retrocedărilor și felul în care s-au făcut retrocedările. Acolo s-au dat țepe foarte mari și cred că trebuia să fim un pic mai atenți. De la ce dată facem retrocedarea, în ce condiții facem retrocedarea, pentru că dacă nu delimităm ce înseamnă domeniul public și domeniul privat, o să rămânem fără niciun parc în București. Asta pe de o parte. De altă parte, să ne uităm puțin la Paris, un oraș care a fost și este în continuare foarte poluat, dar care rezolvă problema cu împădurirea, sau mai bine zis, cu înverzirea orașului pe verticală. Adică nu trebuie neapărat să am copaci la sol, pot să am grădini suspendate care să poată să decarbonizeze orașul. E un lucru extraordinar. Am văzut ce se întâmplă la Paris, cred că și noi putem să facem același lucru în București. Acum, revenind la mijloace de transport, oamenii nu că sunt reticenți sau n-au educație, sunt reluctanți să folosească mijloace de transport în comun. Pur și simplu, legăturile pe care le ai la dispoziție fac în așa fel încât să ajungi dintr-un colț în altul, îți trebuie vreo 2 ore, 2 ore și jumătate. Asta dacă ești persistent. Mă întorc la domnul Rusu. Domnul Rusu, sunteți alături de noi? Da. Domnul Rusu, haideți să vedem cum e în Germania cu poluarea, cum e în München. Ce au făcut autoritățile germane pentru a mai elimina din smogul ăsta care este permanent asupra metropolelor? Trebuie să fim corecți că există asta peste tot în lume, iar iată, statisticile arată că chiar Berlinul este una dintre localitățile care este grav afectată de poluare. Da. Deci mai întâi despre Berlin. Vă spuneam că sunt 5 milioane de locuitori, dar Berlinul a fost întotdeauna poluat în anii 1920, 1930, 1940, pentru că e o metropolă cu cetățeni foarte mulți care aveau mașini. Motoarele atunci erau altfel decât sunt acum. Acum să vă răspund la München. La München este așa, în primul rând că suntem mai aproape de Alpi. În al doilea rând, orașul este altfel construit. Dâmbovița, care o vedeți în București, taie Münchenul, râul, taie Münchenul într-o pădure englezească, care în mijlocul orașului avem verdeață câtă vrem și cât cuprinde. Aceasta este conotația, să spunem, geografică. În al doilea rând, primăria sau primarii întotdeauna au avut o concepție pentru protecția cetățenilor și cetățenilor. Deci în München autobuzele au motoare electrice. În München nu ai loc de parcare în centru și atunci trebuie să vii cu metrou. În München, dacă vin camioanele și mașinile care aprovizionează, trebuie să aibă o plachetă
care corespunde unui grad de protecție a mediului. Deci nu poate să vină oricine. Așa se întâmplă și la Londra. Ați văzut dumneavoastră vreo mașină particulară în centrul, în Trafalgar Square? Nu, pentru că acolo nu mergi decât cu autobuzul sau cu taxiul și, bineînțeles, cu metroul. În marginea orașului München, deci acolo unde ies metrourile de sub pământ, sunt locuri de parcare unde cei care fac navetiștii își lasă mașinile, se urcă în metrou și în decurs de un sfert de oră au ajuns la birouri. Și tot așa, când pleacă la ora 5:30-6, într-un sfert de oră sunt în parkingul unde și-au lăsat mașinile și se duc spre casă. Deci este un plan foarte bine organizat, foarte rațional și pentru natură și pentru cetățeni. Da. Și din această simbioză toată lumea are de câștigat. Domnul Rusu, apropo de București... Ce ar trebui să facă Bucureștiul? Da, exact asta am vrut să vă întreb. Ce ar trebui să facă Bucureștiul? Că indiferent cine este primar, noi înjurăm de dimineața și până seara la primarul general. Indiferent cine este. Da, deci aici primarul nu poate să facă. Aici poliția trebuie să, în primul rând, mașini care sunt second hand, third hand, de mâna a doua, de mâna a treia, mașini de acum 20 de ani, n-au voie să intre în oraș. Prima chestiune. A doua chestiune, traficul trebuie redirijat. Da? Dacă ați fost la New York, ați văzut că New York, Manhattan, de exemplu, e un cartier sau centrul New Yorkului unde se merge pe verticală și pe orizontală. Pe orizontală sunt așa numitele avenues și pe verticală sunt străzile. Deci trebuie reorganizată toată circulația. În București este un talmeș-balmeș. Pe cele mai mici străzi sunt 7 mașini. Nu mai vorbesc de locuri de parcare. Păi cum adică toate noxele care ies din mașini, cum să trăiască, să avem verdeață în București? Eu de câte ori vin și aud prietenii mei care îmi spun București e un oraș frumos și eu le spun, păi, e cel mai urât oraș din Uniunea Europeană. Îmi pare rău, sunt născut în București, în Păștiri Voivodă. Dar asta este situația. Miros hainele a smog. Cred că unii s-au obișnuit că nu mai spun ce este în centru. Este o nebunie întreagă. De aici oamenii se îmbolnăvesc, de aici au dureri de cap, de aici au probleme de respirație, de aici au probleme cardiace. Deci o cauză a țării sănătății bucureștenilor, mai ales a celor care sunt ceva mai în vârstă, provine tocmai din această intoxicare chimică cu aerul, cu noxele care sunt acolo. Bloc lângă bloc. Nu există mișcare de aer. În luna iulie-august e sufocare totală. Domnul Rusu, lăsați că e bine, anul ăsta sunt alegeri și bucureștenii au posibilitatea din proiectele electorale care sunt puse pe masă să aleagă acel proiect electoral care le va aduce un aer mai curat și o viață mai bună. Dar până atunci, haideți să vă arăt alt proiect de lege care va permite devansarea datei alegerilor prezidențiale, care a fost aprobat de Comisia Juridică, astfel că alegerile prezidențiale vor avea loc pe 15 septembrie primul tur și pe 29 septembrie al doilea tur. Citez, ziua alegerilor este duminica. Alegerile au loc cu cel mult 3 luni anterioare lunii în care ajunge la termen mandatul de președinte. Cu cel puțin 75 de zile înaintea zilei votării, guvernul stabilește data alegerilor prin hotărâre. Prevede forma adoptată de Comisia Juridică a proiectului inițiat de deputații UDMR. Haideți să vedem, domnule Gicu Firu, pentru ce atâta grabă dacă mandatul președintelui se termină abia spre sfârșitul anului, în decembrie? Pentru ce atâta grabă să fie devansate aceste alegeri prezidențiale în septembrie? Ne întrebăm, fiecare își face o opinie. Mai degrabă își răspunde cu o glumă. Cred că e loc și de glume cât încape, nu... Cred că ar fi regia RAPAP sau cum se cheamă, cu palatul ăsta. Rea PPS, da. Rea PPS. Cred că ar fi terminat renovarea palatului pe Bulevardul Aviatorilor și era păcat să stea nelocuit. Deci de asta au devansat alegerile prezidențiale, ca odată cu terminarea mandatului să se mute la palat cu doamna ex-președinte, nu știu cum să-i spun. Prima doamnă. Prima doamnă, da. Sau prima fostă doamnă. Sau doamna fostă primă. Nu știu cum să-i spun. E clar că noi avem aici un redivivus. Îmi pare rău că trebuie să spun chiar așa. Ne întoarcem la Partidul Unic, ce era înainte de 1989. Avem acum Partidul Comasat Român. Vedem că două partide care au fost istoric vorbind ostile și-au dat mâna peste țară și au făcut o coaliție în vederea alegerilor
iar domnul președinte care spunea niciodată PSD a pus premier de la PSD și bate frumos pe umăr și mângâie părintește pe creștet, astfel încât să nu mai avem dezbateri politice în România, să nu mai avem alegeri, pur și simplu ăsta e partidul pe care vi l-am pregătit, luați-vă românilor că și așa trăiți foarte bine. Domnul Mihai Rusu, v-aș întreba așa cum vedeți dumneavoastră, sunteți un jurnalist cu experiență și un român care vede totuși obiectiv lucrurile față de noi care suntem prinși aici în nebunia de zi cu zi și privind știrile și privind viața asta grea care o ducem în România, vrem nu vrem. Cum catalogați această grabă a politicienilor, pe de o parte, de a aduce votul la alegerile locale odată cu cel la alegerile europarlamentare, pe de altă parte de a devansa, adică avansa votul pentru președinte cu 3 luni mai devreme? De ce credeți că este această grabă a politicienilor? Mai ales în cazul președintelui nici nu era absolut necesar, pentru că președintele României are o funcție totuși destul de puțin importantă în jocul politic în momentul de față. Se pare că din nou conexiunea video este în dificultate. Aș reveni la dumneavoastră, domnule Gicu Firu, și aș intra pe o altă discuție, tot amuzant, așa, nu ne amuzăm de vile, case și alte lucruri, dar din punct de vedere al politicienilor, cu ce jocuri ar vrea ei să facă? Să aibă deja un președinte presetat astfel încât atunci când trebuie să facă guvernul să fie sigur că au președintele? Sau care ar fi logica asta, aritmetica asta politică privind avansarea alegerii președintelui? Mi se pare că e o logică simplă, aș putea spune chiar simplistă în raport cu situația, și anume că fiecare putere vrea să-și conserve abilitatea de a sta la putere, astfel încât să-și continue privilegiile, să-și continue beneficiile personale și e singura motivație. Vor să câștige alegerile, indiferent câte rele le-au făcut românilor. Unii vor zice că au făcut bune, alții rele. Mă rog, de la nivelul meu nu văd. Pentru că dacă ne uităm în ultimii 4 ani s-au închis cele mai multe firme din România. Și așa eram pe ultimul loc în Uniunea Europeană la numărul de antreprenori la 1000 de locuitori. Da? Oamenii sunt aproape trimiși cu disperare să redevină angajați din antreprenori. Micro-întreprinderile aproape că au dispărut. Așa au schimbat legea, au schimbat codul fiscal și vedem că avem în fiecare an o creștere simțitoare a emigrării. Din ce în ce mai mulți români, și nu cei care o duc foarte prost, emigrează din România în alte țări, cum ar fi Germania, cum ar fi Olanda, cum ar fi Marea Britanie. Nu mai vorbim de căpșunari sau de asta în Italia și prin Spania. Dar nu era mai cinstit față de noi, oamenii de rând? Băi, fraților, uitați, noi suntem din nou USL. Am mai trecut încă 12 ani și noi ne-am hotărât că vrem din nou împreună, adică să refacem USL-ul și vă propunem următorul proiect politic și avem de gând să facem asta și cu asta. Nu era mult mai corect pentru electorat să știe clar că votează PSD plus PNL? Nu, știți, la europarlamentare votăm așa, dar la locale vom merge separat, după care la prezidențiale ne mai gândim, știți, la primăria generală vom avea candidat comun sau nu. Adică pur și simplu mi se pare că este o bătaie de joc la adresa electoratului român să nu știe clar care este PSD, care este PNL, care este orice alt partid. Faceți o alianță și vă registrați la tribunal. V-aș pune o întrebare. Ce este liberal la actualul președinte al Partidului Liberal? Ce din istoricul lui îl face liberal? Și a doua întrebare... Este o întrebare retorică sau chiar vrei să răspunzi? Nu, chiar vreau. Și ce îl face social-democrat pe actualul președinte al Partidului Social-Democrat? Sunt două întrebări la care România ar trebui să răspundă sau să-i pună să răspundă. Bine, eu aș întoarce întrebarea dumneavoastră și aș întreba... Avem un general care a jurat credință patriei, general de armată, da? A jurat. După care a jurat că niciodată nu va intra în politică și iată-l conducând un partid. Că s-a nimerit să fie liberal. Asta nu știu câte de important. Asta e și mai rău. Da? Exact. Deci unde e partidul întreprinzătorului? Unde e partidul ordinii? Avem un general, ca în Cehia.
Da? Domnul Rusu, mai sunteți alături de noi? Că da. Nebruiază rușii din toate părțile, spionajul rus nebruiază comunicațiile, dar noi facem față și ducem până la final discuția noastră, nu ne lăsăm. Pentru că am ajuns la capitolul... Noi am ajuns la capitolul alegerilor prezidențiale, care, mă rog, printr-o decizie pe care nu o înțelegem exact, probabil e un joc politic, alegerile pentru președintele României au fost devansate cu 3 luni de zile. De ce era necesar acest pas din punct de vedere politic, având în vedere imaginea actuală din sondaje? Da. Foarte simplu din punctul meu de vedere. Se măresc pensiile în luna septembrie și atunci cetățenii trebuie să fie fresh în minte. Uite, am primit pensiile, votăm cu cine trebuie. Așa până în decembrie, trec 2 luni de zile, oamenii au uitat, votează, dacă nu votează. Este punctul meu de vedere. Vă imaginați în America să fie schimbat termenul de vot, că de 200 de ani se votează totdeauna în 4 noiembrie? Deci, vă dați seama, apropo de diferențe de civilizație, de civilizație și de cultură politică, de respect al politicienilor pentru electorat. Acolo toată lumea știe că în luna noiembrie, în 4 noiembrie, se alege președintele, în primul tur. Aceasta este prima mea reacție. A doua reacție la comasarea alegerilor. Deci diaspora, compatrioții noștri și compatriotele noastre, vreo 5-6 milioane, nu au toți șansa să se ducă acasă și să voteze acasă, acolo unde au ei casele sau unde au, mă rog, apartamentele sau de unde vin ei. Pentru că au 2 adrese. Una în străinătate și la locale trebuie să voteze acolo de unde sunt ei. Și atunci, special, cred eu, a existat această idee de comasare ca să elimine o parte din diaspora, în felul acesta să beneficieze de foarte multe voturi, în special din țară, acolo unde pot exista lobby-uri, să spunem, convingeri, punem totul în ghilimele, ca să nu mai spunem cadouri și manipulări. Domnul Rusu, aș mai insista cu o întrebare legată de sistemul ăsta democratic, pentru care noi am insistat foarte mult în privința respectării statului de drept. E o imagine așa care ne vine în minte. Domnul președinte pe care l-am susținut necondiționat, ăsta e adevărul, cu geacă roșie în mijlocul mulțimii împotriva acelui PSD, și acel PSD din care face parte astăzi același domn Tudose, același domn ministru de la transporturi, domnul Grindeanu, și mulți alții care îl înconjurau pe domnul Dragnea. Adică cum a devenit bun acest PSD peste noapte și era rău în urmă cu 4 ani de zile, 5 ani de zile. Cu 8 ani. Da. 8 ani, mă iertați, au trecut atât de repede lucrurile că... Da, pentru mine 10 ani, chiar 10 ani. Pentru mine este o mare decepție, pentru că după ce noi am stat în 2014 8 ore ca să votăm la consulatele din orașele occidentale, președintele Iohannis a anunțat imediat că va deschide dosar și, mă rog, a trimis un dosar către procurorul general. Nimic. Eu am vrut să cer o audiență președintelui Iohannis, am spus președintelui meu sau nostru, eu fiind cetățean și german și român, și să-l întreb pe președintele României, doamne, de ce nu ne-ai spus și nouă că marea majoritate a voturilor a venit din diaspora? Un cuvânt. Cuvântul în limba germană. Danke. N-am reușit să intru, să primesc audiență și am fost în audiență la doamna care se ocupă de diasporă, Sanda Pralong, și pe care am întrebat-o și am spus, dom'le, dar de ce nu stă de vorbă cu noi? Noi nu i-am cerut nimic lui. Nimic. El ne-a cerut nouă ceva. Ne-a cerut să-l votăm. Și pentru acest vot, noi n-am cerut bani, n-am cerut posturi, n-am cerut funcții, nimic. Noi ne-am făcut datoria față de țară, da? Ca cetățean român. Și atunci nu era normal ca să înceapă urmărirea acestui dosar la Procuratura Generală sau să vină în toate marile grupuri românești și să spună grație, danke, merci beaucoup, thank you very much și așa mai departe. Ne așteptam la gesturi minime și de la aceste gesturi minime ați văzut toată involuția, din păcate, mai ales în al doilea mandat, iar în ultimii 2 ani de zile, o decepție totală. Așa că noi nu suntem pesimiști. Aș supralicita părerea dumneavoastră cu încă o întrebare pe care o să-i adresez și
colegului nostru invitat, domnul Gicu Firu. Domnul Rusu, se tot discută despre pregătirea unui post așa cald pentru domnul Klaus Iohannis odată cu retragerea, ba secretar general la NATO, ba Temir Cepe la Comisia Europeană sau mai știu eu pe unde post din ăsta internațional. Credeți în chestiunea asta? Ce scrie presa germană, presa internațională? Adică are vreo șansă să se mai ducă undeva sau e doar o gogoriță scornită de partidele din România pentru a acapara agenda publică? Da, acum veți zâmbi cu mine. Deci prima chestiune, la secretar general NATO nu va fi pentru că decizia a fost luată deja la Washington, Paris și Londra în persoana actualului prim-ministru interminar al Olandei, domnul Mark Rutte. Asta este clar. Deci asta, a doua chestiune, una dintre cauzele pentru care decizia a venit atât de vreme este aceea că Guvernul României a trimis prea târziu scrisoarea cu propunerea pentru postul de secretar general NATO cu numele de Klaus Iohannis. Deci, guvernul a întârziat. Și acum eu am stat și m-am întrebat, a întârziat din incompetență sau a întârziat din voință ca să boicoteze, de exemplu, guvernul PSD, prim-ministrul PSD, un membru PNL. Deci aici trebuie să facem investigații. Dar una peste alta, ca un guvern să întârzie o scrisoare cu propunerea unui candidat la Bruxelles pentru postul de secretar general NATO este o chestiune care depășește orice fantezie. A doua posibilitate este aceea ca să devină, să ajungă președinte al Consiliului European acolo unde este Monsieur Charles Michel, care a spus că nu mai vrea. Dar funcția aici este bine plătită, este o funcție tot așa de reprezentare, nu este o funcție executivă, să spunem o funcție operativă cum o are Comisia Europeană. Pentru că business-ul Uniunii Europene îl face Comisia Europeană în frunte cu doamna Ursula von der Leyen, care cred că în aceste ore trebuie să mai fie în București. Domnul Rusu, mă întorc alături de invitatul nostru, domnul Gicu Firu, și vă întreb același lucru. Reiterez întrebarea. Credeți în această posibilitate ca domnul Klaus Iohannis să ajungă ceva pe la NATO, secretar general sau președinte al Comisiei Europene? Sau o să fiu brutal de sincer. Brutal de sincer, dar educat, pentru că evident, Consiliul Național Audiovizualului stă cu ochii pe aici și ar trebui să fim un pic evident că atenți pentru oricine care a urmărit cei 10 ani de președinție ai lui Iohannis, văd că nu a manifestat în niciun fel competență. Eu nu cred că cineva ar pune un tip atât de incompetent pe o poziție atât de înaltă. Nu e suficient că a gestionat partea asta în care nu avem niciun conflict cu Ucraina. Stăm bine cu granițele, așa. Lumea e mulțumită că nu cad drone prin București. Eu cred că suntem mai degrabă în paradigma aproape că nu avem niciun conflict decât că nu avem niciun conflict. Asta e una la mână. Și doi la mână, cred că domnul Iohannis știe de ce a schimbat de la niciodată PSD la PSD Uber ales, pentru că are informații pe care noi nu le avem. Asta pe de-o parte. Dar sunt sigur că o să le tacă, așa cum a tăcut cu competență 10 ani în postura de președinte al României. Cam asta cred. Pe de altă parte, cred că noi stăm pe două amintiri extrem de dureroase, și anume, dacă nu mă înșel, pe 5 februarie 2017 și pe 10 august 2018. Astea sunt cele două mișcări puternice pe care populația României, societatea românească le-a dat, odată cu ordonanța 13, ca să pomenim mai devreme de Grindeanu, care a venit interimar și a reușit să blocheze atunci ordonanța 13 și au participat, cred că, peste 600.000 de români la manifestația din fața guvernului. Am fost și eu acolo, mi-am amintesc foarte bine, era foarte frig și eram cu băiatul meu cel mare. Și la fel în 10 august, când am participat la acea manifestație și începând de la ora 4 au început să terorizeze manifestanții cu gaze, cu izbituri ale jandarmelor și așa mai departe, și iată că președintele a avut grijă ca responsabilii de ordonanța 13 și de 10 august să nu pățească nimic.
Prin urmare, scuze, imediat, prin urmare, cred că populația acum, vedeți, atâtea schimbări legislative câte le-ați pus pe ecran, începând de la RCA, apoi modificarea legilor, adică datelor alegeri și mai departe. Populația nu mai răspunde. De ce nu mai răspunde? Pentru că cumva se simte vinovată că a participat la acele manifestații, iar rezultatul a fost că nimic nu s-a întâmplat. E posibil. Domnul Rusu, sunteți alături de noi? Da. Aș mai avea o curiozitate legat de acest candidat independent care vine de la o funcție importantă. Este vorba despre domnul Mircea Joană. Care credeți că sunt șansele domnului Mircea Joană ca independent, având în vedere că este puțin hulit, așa, nu știu dacă în mod artificial, pentru a susține ideea de independent atât de PNL cât și de PSD? Domnul Joană este și el dependent de PSD, că a fost membru marcant PSD, președinte PSD. Deci nu poate să se distanțeze. Anul trecut, când ne-am întâlnit aici la München și cu un grup de români, l-am întrebat, vreți să candidați la președinția României? Și el mi-a răspuns și ne-a răspuns, zice, doamna Joană hotărăște. E o glumă sau... Nu e glumă, nu, e adevărat, e martor, 30 de persoane, consulatul general al României de aici la München. Este foarte frumos, este din ciclu Mihaela, dragostea mea, nu este ceva rău, mai ales că ne apropiem de ziua de 8 martie, este această lună a femeilor, este foarte frumos. E un punct în plus pentru domnul Joană că... Respect față de soție, dar revin la ce spunea onoratul dumneavoastră invitat despre președintele Iohannis. La prima și ultima mea întâlnire cu președintele României la Berlin, unde toți reprezentanții asociațiilor sau cetățenilor români au fost invitați, am fost și eu invitat, m-am dus la ambasada de română de la Berlin, era Emil Hurezeanu, colegul meu de la Radio Europa Liberă, era ambasador, m-am dus cu un tricou Bayern München. Pentru că sloganul de pe tricoul Bayern München este și imnul clubului de fotbal Bayern München este immer wieder number one. Mereu numărul 1. Și, mă rog, erau foarte mulți cu televiziunea acolo și ce caută acest domn? Eu cu un tricou. Venit președintele, am ieșit în față și am dat acest tricou gândindu-mă atunci că va fi number one. Mare decepție în 2024. Haideți, domnul Rusu, pas cu pas, trebuie să aveți răbdare, pas cu pas se întâmplă lucrurile, nu așa dintr-o dată la 10 ani. Mai așteptați un deceniu. Step by step se întâmplă la Sibiu, dar nu la București, din păcate. Domnul Rusu, nu putem să încheiem discuția noastră și nu vom face acest lucru niciodată fără să vorbim despre satul românesc. Dragi prieteni, astăzi vorbim despre satul Negoiu din Hunedoara, care se află la limita județelor Hunedoara și Caraș-Severin. Însă mulți dintre localnici sunt mult mai legați de județul învecinat Hunedoarei, unde comuna Ruscă, Montană și satul ei Rușchița sunt locurile unde oamenii din Negoiu își duceau animalele și produsele locale la târguri. Unii dintre localnici au muncit în comuna Rusca Montană la minele metalice și la cariera de marmură. Ajungeau în satele din județul vecin pe câteva drumuri forestiere și poteci puțin cunoscute pe care le parcurgeau pe jos în 2-3 ore. Iar pentru a se feri de sălbăticiuni, erau tot timpul însoțiți de câini credincioși. Așezările din Caraș-Severin, județul învecinat Hunedoarei, s-au depopulat între timp și ele ocupă, după închiderea minelor din anii 90, numeroase blocuri muncetorești construite în primele decenii de comunism, care au ajuns aproape pustii. Haideți să vedem puțin. Satul românesc. Uite, politicienii se concentrează permanent și cu investiții și cu tot ceea ce fac, numai și numai în zonele extrapopulate pentru un motiv simplu, zic eu, populist, să culeagă voturi, să mulțumească oamenii. Dar ce se întâmplă cu satul românesc? Uitat de lume. Vin străinii și găsesc aceste locuri senzaționale, minunate. E nevoie să vină prințul Charles să descopere satul românesc. E nevoie să vină temir ce reporteri din străinătate să descopere satul românesc. Dar ce se întâmplă cu autoritățile? Au uitat deplin de satul românesc? Discuția merită o serie de emisiuni, nu finalul uneia. Da, a uitat de satul românesc, cumva în societatea românească a fost indusă o rușine
a provenienței de la țară, deși, să fiu sincer, cred că 80% dintre parlamentari sunt fii de țărani sau nepoți de țărani. Pentru că foarte puțini oameni din România sunt la a treia sau la a patra generație urbană, fiindcă n-am avut atâtea orașe. Noi am crescut mai târziu. Iar după cele 2-3 valuri de urbanizări forțate pe care le-a făcut Ceaușescu, asta pentru că industrializarea a fost făcută intensiv, ne-am ales cu orașe suprapopulate, în special vorbim de București, Cluj, Timișoara, Iași, Constanța și așa mai departe. Ce ar trebui făcut? Păi dacă tot suntem într-o paradigmă a raiului verde, dacă tot vorbim de faptul că sunt poluate orașele, nu ar fi inteligent să facem cumva, să aducem parte dintre cei care au migrat în străinătate, înapoi, în satul românesc, pentru că unii dintre ei au capital, pot investi și pot face mici fabricuțe, pot face producție locală, astfel încât să fim cumva ca într-un sud a Italiei, sigur că eu idealizez puțin situația, cu producători mici, fie de lactate, fie de carne, fie de diverse, eu știu, mobilier și așa mai departe, și să avem o creștere economică și din zona satului, pentru că satele se depopulează, populația este îmbătrânită și moare în fiecare zi și te trezești din sate care numărau înainte, sau comune, 4-5 mii de oameni sau 2000, la câteva zeci, casele sunt pustii, pământul se vinde pe nimic, ori rămâne o bleagă, cum se spune, adică necultivat, ori îl cumpără, eu știu, din Italia, din Ungaria, din Anglia sau din alte țări. Domnule Mihai Rusu, părerea mea vă întreb ca să-mi răspundeți, vă întreb personal și într-o notă personală, ca să-mi puteți răspunde. Noastră veniți cât de des în România? Vin foarte des, că am venit foarte des cu mașina. Tocmai această chestiune vreau să vă descriu. Deci am venit cu mașina pe ruta Arad-Timișoara, Turnul Severin, Craiova, Pitești, București. Deci aici am văzut între Turnul Severin, Strehaia, Craiova, Pitești și am venit și cu băiatul meu. Niște chestiuni de neimaginat. Am văzut case, ploase, stăteau săracii aia țărani cam până la genunchi în noroi. Eu cred că sunt cu 50, 60, 70 de ani în urmă. Deci, o nenorocire. Mă durea sufletul. Am mers după aceea am plecat după aceea pe drumul Predeal, Brașov, Brașov-Sibiu. Am văzut toate satele săsești goale, pline cu altă populație. Am văzut și aici, pe partea paralel cu Dunărea, nu erau sate, așezări cu niște palate formidabile ale romilor. Deci niște diferențe colosale de neimaginat, ce erau anii 1994, 96, 97, 98, 2001, 2002, pentru că veneam cu mașina și aduceam părinților mei, îi ajutam și atunci aveam nevoie de mașină. Pensionar, nu le era bine. Și am văzut situația adevărată. Nu Bucureștiul. Îmi spun prietenii mei din București, bă, și Bucureștiul nostru e. Nu Bucureștiul, nu mă interesează Bucureștiul cu mașini. Pe mine mă interesează ce am văzut aici, sute, mii de kilometri pătrați. Aici este adevărata România. Aici este adevărata sărăcie. Și ca să-mi închei descrierea, nu este o întâmplare că oamenii trăiesc atât de rău. Sunt ținuți în mod special ca o masă de manevră pentru alegeri, că suntem în an electoral. Aș vrea să vă spun că este foarte bine că avem și aceste sate cu amprentă a populației rome, care sunt frații noștri români. Și să știți că multe locuri au realizat lucruri senzaționale, clădiri impresionante care atrag și ele mulți turiști care vin din străinătate. Și nu o spun în sens peiorativ, și o spun chiar ca o atracție a României, care există și ea. Durerea noastră însă este că avem aceste sate superbe, cu niște peisaje superbe, și autoritățile nu fac absolut nimic pentru a conserva aceste zone. Avem, de exemplu, mă uitam la niște statistici care spuneau că au trecut prin România anul trecut sau de la începutul războiului, în jur de 7 milioane de ucraineni prin țară. Nu știm exact câți au rămas și câți au plecat către alte țări occidentale. Dar e cert, dintre cei care au rămas în România și s-au stabilit în România, nu era o idee bună să li se aloce niște case în aceste zone pustiite? Domnul Rusu. Păi,
Eu am văzut acum că vine o forță de muncă din Asia. Și am fost în câteva locuri foarte frumoase în Transilvania, extraordinare, cu hoteluri foarte frumoase, civilizație super, super occidentală. N-am văzut nicio diferență între Austria, Bavaria și ce am văzut aici lângă Sibiu sau lângă Cluj. Și aici toată forța de muncă, sau Măieciu Sus, marea majoritate a forței de muncă ori era din Moldova, de la Chișinău, sau din Republica Moldova, ori erau din Asia, nepalezi sau... Dom'le, vedeți că vine o populație acum care ar putea să preia, dacă ar dori, să locuiască în această zonă. Întrebarea este, vor ei să vină aici să stea în asemenea condiții? În orice caz, condițiile de aici sunt mai bune decât de acolo de unde vin ei. Domnul Rusu, vă mulțumim foarte mult pentru prezența alături de noi. A fost o mare plăcere să auzim opiniile noastre din nou și să ne revedem altă dată cu bine. Continui discuția pentru încheiere alături de invitatul meu din studio. La revedere! Domnul Gicu Firu. Iată o idee de a repopula satul românesc cu străini. Crezi că ar face față acestei provocări de a popula aceste sate în care odinioară au stat etnici germani, etnici maghiari, etnici sârbi, o populație care totuși și-a pus amprenta asupra locului? Crezi că s-ar integra? În mod normal, orice plan e mai mult decât niciun plan. Nu știu dacă funcționează planul cu cetățenii refugiați din Ucraina, pentru că mulți dintre cei care au venit în România și-au permis să vină contra cost, pentru că nu credem că au trecut granița legal, cei mai mulți dintre ei, și atunci, cel puțin din câte știm, din câte auzim, a fost nevoie să plătească multe mii de dolari către autoritățile de la vama ucraineană să închidă ochii. Dacă nu ai un istoric de a trăi la țară și nu ai o competență de a lucra într-un spațiu care nu e comod, e aspru, trebuie să muncești pământul, trebuie să crești animale, mai mor, mai pierzi bani, seceta poate să-ți distrugă o cultură sau alta. Știu, pentru fiecare există asigurări. Ok, e în regulă. Dar e un risc pe care fiecare trebuie să-și îl ia. Ori judecând obiectiv, dacă satele românești sunt lăsate pur și simplu în paragină, de ce n-ar merge către satele din Germania? De ce n-ar merge către satele din Italia? Vedem peste tot anunțuri, casă în Italia, în Sicilia, în sudul Italiei la €1, cu condiția să o reabilitezi și să locuiești acolo. Păi de ce nu se aduce acolo? Să fiu sincer, și eu m-aș duce în Italia. Îți mulțumesc foarte mult, domnule Gicu Firu, pentru prezența în emisiune. Dragi prieteni, întâlnirea noastră din această seară a ajuns la final. Sunt Sorin Manea și vă aștept mâine de la ora 20 să discutăm multe alte lucruri care se vor întâmpla peste noapte în lume și în România. O seară plăcută tuturor!